Mi-ar plăcea să ai sprâncenele mai groase și foarte apropiate. Bine. E bine? Foarte bine. Sunt top model. Aș vrea să-ți fac o mustăcioară mare. E bine așa? Da, nu stă rău. Mi-ar plăcea să-ți faci o coadă din aia aici, fix aici. Aici, în vârful frunții. Hai să vedem. Stai că zdrâmbă! Place? Mult! Mie mi-ar place să-ți fac pomeții roșii. E bine așa? Da. Mergem la circ amândouă. Aș vrea să îți faci buzele foarte mari. E superbă! E bine așa? E perfect! Wow, superb! Să-ți fac sprâncenele. Împreunate. E bine așa? Foarte bine. Îngenă bună. Da. Ce mai vrei să-mi faci? Să te fac un eyeliner verde mult la ochi. Lady. Vreau să-ți fac codițe. Nu mi-ai mai făcut părul de când eram la grădiniță. Poți să știi. Hai că stă bine. Te duce la grădinița. Dacă ieșim așa pe stradă, ne închid. Superbe!